Bună ziua! Dacă sunteți în căutarea cadoului perfect și nu știți cu ce să vă surprindeți persoana dragă de ziua îndrăgostiților, Soleil Turism vă invită să vizitați cele mai tentante și seducătoare destinații exotice. Cea mai vizitată destinație în anul 2011, orașul Dubai, vă invită să-i admirați farmecul prin limuzine și hoteluri de lux, zgârie nori, moschee, beduini, hoteluri și restaurante. Prețurile pentru un sejur de 7 nopți de persoană în cameră dublă sunt de Hotel Sharjah Rotana, 4 stele, 787 euro, Lords Beach, categorie 4 stele, 841 euro, Low Beach, 3 stele, 942 euro, Coral Beach, 4 stele, 1129 euro, Radisson Blu Sharjah, 5 stele, 1043 euro și Jumeirah Rotana, categorie 4 stele, 1037 euro. Tariful include cazare cu mic dejun, zbor din Kiev tur-retur, asigurare medicală, transfer aeroport-hotel-aeroport. Tariful nu include viza, care se achită adițional, costul ei fiind de $80 de persoană. Pentru informație suplimentară, vă rugăm să apelați numărul de telefon 840 840 și să vizitați site-ul oficial al companiei www.soleil.md. Soleil Turism vă urează o dihnă plăcută!